Dacă știam asta mai devreme, eram mult mai relaxat la cântări. Și dacă ești muzician, sunt șanse mari să faci aceeași greșeală pe care eu am făcut-o an la rând. Ani de zile am crezut că dacă pe scenă nu sună perfect, atunci nici publicul nu aude bine. Până când am început să înregistrez concertele și am observat ceva ciudat. Eu eram nemulțumit de ce auzeam în căști, dar când ascultam înregistrarea din sală, mixul suna excelent. Atunci am realizat ceva foarte important. Tu nu auzi același lucru pe care îl aude publicul. Tu auzi monitorul sau căștile tale. Publicul aude sistemul principal și mixul făcut pentru sală. Sunt două mixuri total diferite, construite pentru scopuri diferite. Cea mai mare greșeală este să încerci să faci monitorul să sune exact ca pe aul din față. Monitorul nu este acolo să sune spectaculos, este acolo să te ajute să cânți bine. Dacă auzi clar ce ai nevoie, cânți relaxat, iar publicul primește un mix bun în față. Atunci totul funcționează exact cum trebuie. Din momentul în care am înțeles asta, am încetat să mai alerg după mixul perfect în cărți și am început să mă concentrez pe ceea ce contează cu adevărat, și anume să aud și să cânt mai bine.